Salutare și bine v-am găsit la un nou bike vlog. Mă și încurc. La un nou bike vlog. Astăzi mă plimb prin aceleași locuri pentru că nu am de ce să plec. Bine, o să plec. Cum vreți voi, o să plec. Mai stau în aceleași locuri de 10 milioane de ori. Bun, acum o să vreau să ieșim din cartier. Să las camera mai jos puțin. Așa. Acum vreau să plec puțin, să mă mai plimb. Da, cam asta fac eu zilnic. Bine, zilnic. Și acum eu fac bike vloguri pentru că deocamdată încă nu am un PC, dar s-ar putea ca la sfârșit de iarnă să îmi iau un PC și atunci s-ar putea să mă apuc de vlogging normal, din daily vloguri și așa, challenge-uri și gaming. Deci, da. Deocamdată fac doar bike vloguri. Mi se pare o idee tare. Să-mi ziceți în comentarii. O să mergem puțin într-un parc. Exact în parcul de aici din dreapta. O să pun filmarea pe pauză și o să revin pentru eu. Vreau să beau apă. E foarte sete. Imediat o să pun pauză. Revedem. Bun, am revenit. Da, am băut și o apă. Haideți să schimbăm și vitezele. O să vreau să-mi iau și un suport de apă. Ops, mi-a sărit viteza. Frumos era restaurantul de acolo în stânga. De ce, tată, îmi sare viteza?